Gigabyte Aorus F127QX. Acest monitor de la Gigabyte este un monitor genial și vă spunem acest lucru pentru că l-am butonat, l-am testat, l-am gâdilat și este incredibil. În primul rând, 27 de inch și 240 de Hz. Mai mult de atât, credeți-mă, nu aveți nevoie. Ar trebui să vă spun, se poate regla pe înălțime, se poate regla stânga-dreapta, se poate roti, practic puteți să-l puneți în ce poziție vreți voi. Iar el, de asamblat, demontat, se face foarte, foarte ușor. În cutie găsiți cablu de alimentare, cablu HDMI și cablu DisplayPort. Piciorul și standul. Iar standul, practic bucata aceasta mare care este în V, se prinde de picior doar cu un singur șurub și atât. Aveți nevoie doar de o șurubelniță dreaptă sau în cruce ca să prindeți acel stand. După aceea, tot piciorul și cu standul se împinge în monitor și se apasă. Practic are doar două piedici ca să-l scoateți. Dacă nu vreți să-l scoateți, rămâne acolo. De asemenea, în partea din spate vine cu șuruburi special pentru prindere tip VESA, wall mount. Dacă vreți să-l puneți pe un suport, pe un trepied, pe perete, vine direct cu acest lucru. Din nou, mare thumbs up. Din câte se poate vedea, bezelul, marginea este foarte, foarte subțire. Ecranul se vede bine din toate unghiurile, din orice parte v-ați uita, nu o să aveți ce să reproșați. Calitatea imaginii este bună, iar meniul este diferit față de alte monitoare. Dar haideți să vă arăt această bucată. Meniul se controlează din țâmburușul de desubt, de sub brandul Aorus, se apasă pe el. În partea stângă aveți dashboard. Pentru dashboard faceți dreapta și puteți să îl activați. Acesta vă arată temperaturi, frecvențe, voltaje, doar că trebuie să aveți aplicația instalată și cablul USB conectat. Pentru că noi nu avem acest lucru, o să lăsăm pe off. De asemenea, în dashboard aveți Gaming Assist. La Gaming Assist puteți să aveți crosshair pe mijloc. De asemenea, puteți să aveți mai multe chestii afișate. Un timer, gaming timer, gaming counter, refresh rate-ul sau informație unde să poate muta. Refresh rate-ul practic, cumva, dacă aveți VSync-ul activat și aveți o placă video AMD sau Nvidia, refresh rate-ul coincide cu numărul de FPS-uri. De asemenea, dacă apăsați din nou și vă duceți în partea de față, trageți spre față, puteți să opriți monitorul, iar în partea de sus aveți toate setările monitorului, cum ar fi setările de gaming, picture, display, picture in picture, dacă vreți să folosiți două calculatoare conectate la acest monitor, informații, puteți să vă salvați setările sau să-l resetați. Iar la picture in picture aveți inclusiv, puteți să selectați sursa, locația, dimensiunea, să faceți switch, inclusiv audio puteți să-l schimbați între ele. Noi o să ținem pe off. Și de asemenea, partea de gaming. Puteți să țineți Black Equalizer-ul on sau off. Noi îl ținem pe off. Super Resolution-ul off. Overdrive-ul. AMD FreeSync-ul este on, pentru că folosim în momentul acesta o placă video AMD, un RX 6800. Această funcție Black Equalizer accentuează negru. După aceea mergem la Picture și de asemenea la Picture aveți tot felul de setări în funcție de nevoi. Noi o să folosim modul standard, pentru că așa vrem să vadă. Nu vrem să modificăm, vrem să vedem cum este din fabrică, doar că Dynamic Contrast ținem off, pentru că nu vrem să avem acel Dynamic Contrast. La display se alege inputul sau tipul de RGB, noi îl ținem de la 0 la 255 sau pe auto. Și cam astea sunt setările din meniu, cam asta este meniul monitorului. Și din cât ați văzut în meniu și ați putut să vă dați seama, monitorul are pe spate un hub USB cu două intrări USB, o intrare USB și două ieșiri. Practic vine un cablu de la calculator la monitor și din monitor poate să iasă două USB-uri, mouse și tastatură de exemplu. De asemenea, monitorul se poate conecta prin HDMI sau prin DisplayPort. Sincer, pentru că tot are în cutie cablu DisplayPort, vă recomand cablul DisplayPort ca să poată să meargă la 240 de Hz. Noi așa l-am folosit, așa l-am testat, am mers perfect. Iar FreeSync-ul s-a activat din prima, fără nicio problemă
Și haideți să vă arăt cum se poate face acest lucru direct din Windows. Și ca să activați 240 de Hz, vă duceți pe Display Settings, faceți scroll până la Advanced Display Settings, iar aici, scroll mai jos, refresh rate 240 de Hz. Și după aceea, keep changes. Iar monitorul acum funcționează la 240 de Hz. Atenție, trebuie să aveți cablul DisplayPort conectat. Practic, easy peasy ca să aveți un monitor de 240 de Hz fără nicio mică problemă. Și vă spun acest lucru pentru că ne-am jucat. Din câte vedeți, această sesiune de Counter-Strike se vede perfect, nu aveți nicio mică problemă. Și ca să fim siguri că nu este nicio problemă, am făcut și testul de UFO, testul pe care îl facem noi tot timpul de ghosting, de blur, ca să vedem cum se vede. Și vreau să spun că se vede superb. Da, ghosting-ul este atât de mic încât a trebuit să mă uit super atent dacă există. Iar din câte ați văzut în meniu, noi am lăsat opțiunea de balance, nu am trecut nici pe fast, nu am trecut nici pe slow, am lăsat așa cum era, să nu ai nicio altă problemă. Iar culorile sunt reglate bine, se vede bine, din câte vedeți, negru este negru, aveți inclusiv niște funcții de accentuat negru, noi am lăsat disable, pentru că totuși ne place să nu avem acele backlight-uri să tot clipească aiurea ca să ne deranjează la editare și preferăm să fie totul uniform. Dar ăsta este strict cazul nostru. Dacă vă jucați, vă recomand să le activați pe acelea. Și ca și concluzie, este un monitor de 27 de inch, foarte mișto, nu avem ce să-i reproșăm, sincer, merită fiecare leu. Și din câte ați văzut, pe picior mai are niște pini, sunt pentru a controla RGB-ul de pe spatele piciorului. Sincer, nu știm de ce vreți RGB și pe piciorul monitorului, dar hei, este acolo, poate când este perfect întuneric, dă o mică doză de lumină pe peretele din spatele monitorului. Dacă aveți întrebări legate de acest monitor, mai jos este o căsuță. Dacă aveți alte întrebări, avem un server Discord, intrați acolo, întrebați-ne acolo. Dacă v-a plăcut acest material, nu uitați de un like, un share, ca să vadă și prietenii voștri ce facem și dacă vreți să ne sprijiniți, avem o pagină de Patreon. Nu uitați, pe lângă toate acestea, avem o pagină de Instagram, Twitter și Facebook, unde mai postăm din când în când și alte materiale. Eu sunt Lucian, noi suntem Bloc Tehnica și acesta este monitorul Gigabyte Aorus. Bye!